Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Mulțumesc tuturor pentru aprecierile pe care le aveți față de mine și față de acest canal de YouTube. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, lumânărica portocalie, și varianta numărul 2, lumânărica mov. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Pentru cei care doresc o etalare privată cu mine, găsiți toate detaliile în descrierea videoclipului, unde aveți număr de telefon sau e-mail, cum vă este mai ușor, și mă puteți contacta. Bun. Hai să vedem ce vrea să ne spună etalarea de această dată. Sper că v-ați ales varianta, iar eu voi începe cu prima, bineînțeles, și anume cea portocalie. Hai să vedem. Ce vor pentru voi să ne spună de data aceasta cărțile? Hai să vedem. Poate ne spune ce simte persoana pentru voi. Da? Hai să vedem ce este aici. Păi, în primul rând, văd că nu prea am început bine cu aceste cărți, dar să sperăm că vom finaliza destul de bine. Da? Ok. Hai să vedem. Oricum mai avem cărți de scos, deci e în regulă. O să mut cărțile puțin mai așa, pentru că sunt foarte mari și mi-e destul de greu cu ele, dar rezolvăm. Așa. Wow! Este o etalare care nu începe prea drăguț. Poate sunteți la începutul unei relații sau poate că aveți de trecut un obstacol destul de serios, însă ideea este că rezultatul este unul pozitiv. Adică, până la urmă, uite că se întâmplă și lucruri frumoase. Dar, bineînțeles, să luăm fiecare carte în parte și să vorbim despre asta. Păi, în primul rând, aici vreau să spun că predomină destul de mult zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar mai avem și zodia Rac, Scorpion, Pești, da? Și sunt și una-două zodii de foc. Da? Deci avem destul de multe zodii care predomină. Bineînțeles că pot fi toate zodiile, da? Și pot fi alte zodii pe care nu le-am enumerat, dar cu ascendent sau o planetă sau lună în zodiile pe care eu le-am enumerat. Aici am spus de la început că poate fi vorba despre o situație în care poate sunteți la început. Dar în același timp putem vorbi și despre o situație, o relație care durează de foarte mult timp. Această relație cumva v-a dus la, dacă este de foarte mult timp, această persoană cumva simțiți că nu face anumiți pași în plus. Adică, poate vă cunoașteți cu această persoană de 2 ani, 3 ani sau mai știu eu cât, dar încă sunteți la stadiul că nici măcar nu stați împreună, adică nu locuiți împreună, fiecare locuiește la casa lui. Sau chiar dacă locuiți împreună, nu face pasul de cerere în căsătorie și așa mai departe. Iar voi v-ați cam săturat să mai așteptați ca această persoană să facă niște pași în plus. Cumva această persoană vine cu ideea că mai ai răbdare, e ca și cum consideră că trebuie, chiar și după atâta timp, să fie vigilent în legătură cu relația voastră. Dar cred că asta este folosită mai mult ca o scuză decât că trebuie să fie vigilent. Da? Aici mai vorbim despre faptul că această persoană, de fapt, este nehotărât sau nehotărâtă în a face următorul pas în relație față de voi.
Aici, o parte dintre voi vă așteptați să aveți o discuție destul de clară și hotărătoare cu această persoană în ceea ce urmează să faceți pe mai departe. Pot să vă spun că aici va fi un conflict între voi doi, dar este un conflict care fiecare va scoate la suprafață ceea ce gândește de ceva timp și nu a avut curaj să spună, iar acest conflict, într-un final, se dovedește a fi unul benefic. De ce? Pentru că se va ajunge la o clarificare a situației și la o cunoaștere mai profundă a persoanei. Mai pot să vă spun că persoana la care voi vă gândiți, în momentul în care vă certați, va simți nevoia să se apere, la fel și voi. Însă, voi, în această relație, v-ați asumat mai multe responsabilități decât puteți duce. Iar acum ați ajuns însă în punctul în care vă simțiți destul de obosit sau obosite, pentru că nu aveți sau nu simțiți o anumită mulțumire din partea acestei persoane pe care voi așteptați de ceva timp această mulțumire, însă parcă nu vedeți că se întâmplă. Iar acum vă simțiți destul de copleșit sau copleșită. N-ar fi nimic exclus ca aici să cedați nervos sau poate că ați cedat deja. De asta zic că trebuie puțină atenție. Dar e bine că discuția asta care va avea loc între voi, așa cum am spus, scoate la suprafață tot ce trebuia scos de mult timp și clarificați lucrurile dintre voi doi. Ăsta este, din punctul meu de vedere, un punct destul de important. Aici voi pot să spun că energia voastră este o energie în care vreți să realizați ceva. Asta este un lucru foarte bun. Voi sunteți persoane din punct de vedere independent. Nu este că depindeți de cealaltă persoană, nu este că cu ajutorul celelalte persoane puteți crește, ci aici cred că lucrurile sunt oarecum egale din punctul ăsta de vedere. Aici voi este posibil chiar să fi devenit dependent sau dependentă de persoana de lângă voi. Să aveți impresia că dacă vă despărțiți de această persoană, lumea se termină. Nu se termină lumea. Poate că această persoană a avut grijă să vă inducă acest sentiment că trebuie să depindeți de el sau de ea. Însă problema este că din cauza asta, că voi vă simțiți dependent sau dependentă de persoana de lângă voi, asta vă creează anumite frustrări. De ce? Pentru că simțiți că nu puteți evolua, că nu puteți face anumiți pași pe care voi poate vi-ați dorit de foarte mult timp și ați sperat întotdeauna că îi veți realiza, iar acum vă dați seama că stagnați din acest punct de vedere. Nu știu, poate v-ați dorit să faceți o școală, poate v-ați dorit să faceți un curs, poate, nu știu, orice, poate ați avut ideea de a face ceva nou, creativ pentru voi, însă s-a bătut pasul pe loc și din aceste motive voi ați devenit oarecum ușor frustrate și s-a produs o răceală sau cel puțin simțiți o răceală din acest punct de vedere față de partener sau parteneră. Dar asta nu înseamnă că partenerul nu a făcut nimic în sensul ăsta, da? Să ajungă relația în ăsta. Tocmai că a făcut faptul că v-a făcut să depindeți de el sau de ea și să renunțați la visele voastre. Este bine să analizați lucrurile pentru că
așa cum vedeți și deja se și știe, s-a instalat această răceală în cuplu, iar acum a venit momentul să luați niște decizii destul de clare. Chiar dacă luați decizia de a merge în continuare împreună, trebuie și partenerul sau partenera să accepte că și voi aveți dorințe, că și voi aveți vise și vreți să vi le îndepliniți. Din punctul meu de vedere, energia persoanei la care voi v-ați gândit este o energie în care nu știe în ce direcție să se împartă. Poate să fie vorba de un trio sau poate să fie vorba de două situații diferite, în sensul că poate fi vorba de relația cu voi, dar poate fi în același timp vorba de relația cu părinții sau alte persoane cu care interacționează destul de mult. Ideea este că are momente când vine la voi destul de impulsiv, dar în același timp nu-și dorește să renunțe la nici una dintre părți. Și mi este foarte clar că aici, cu acest 3 de spade, vorbim foarte clar de situații de trio. Da, bineînțeles că pot fi și alte situații, da? Dar în mare parte sunt situații de trio, sunt situații care sunt în opoziție cu voi, sunt în opoziție cu ceea ce vă doriți voi de la această situație, de la această relație. Voi ați început să vă gândiți destul de serios că este o relație instabilă, că este o relație cu foarte multe probleme, că este chiar o relație în contradictoriu cu relația pe care v-ați dorit-o voi sau cu modelul vostru de relație în această viață. Da? Cumva energiile amândurora sunt cumva, aș putea să spun, exact opusul. De ce? Pentru că voi ați devenit dependente de această persoană, dar de fapt v-ați dorit altceva de la viață sau de la relație, iar cealaltă persoană se împarte în două direcții și nu știe în care direcție să meargă, care direcție să o aleagă. Aici, în viitorul apropiat pentru amândoi, urmează, sau poate că deja s-a instalat pentru o parte dintre voi, o detașare sau poate că faceți un drum scurt pentru că vă simțiți destul de confuze și cumva considerați că fără această persoană puteți avea și alte opțiuni mult mai bune. Doar că în această conexiune vă simțiți destul de blocate și nu știți încotro să mergeți. Da? Ce pot să spun aici este faptul că dacă luați o pauză de la relații este foarte bine. De ce? Pentru că această pauză vă ajută să gândiți lucrurile la rece, și unul și celălalt. Iar din punctul meu de vedere, rezultatul acestei relații este unul fericit, în sensul că în momentul în care persoana simte că vă pierde, da, pentru că luați acel moment de detașare sau poate că plecați fiecare la un hotărât să vă distanțați o perioadă, da, se face acea realizare că este mai bine împreună, că este mai bine și atât pentru voi cât și pentru cealaltă persoană să rămâneți împreună. Adică acel drum, acea distanțare vă ajută să realizați cât de mult țineți unul la celălalt, vă ajută să realizați și nu doar să realizați, dar să oferiți, da? Și să vi se ofere la rând libertatea de a face ceea ce vă doriți și de a vă îndeplini toate visele. Aici, într-adevăr, este posibil să fi fost vorba și de gelozie, că poate voi ați fost prea geloși sau geloase. Bineînțeles că ați fost cu motiv, nu fără motiv, însă această persoană
când a văzut că sunteți atât de geloși, geloase, s-a simțit oarecum îngrădit, copleșit și așa mai departe și are nevoie de această detașare, aici această detașare nu vine întâmplător. Această detașare vine în sensul că voi spuneți, gata, se termină relația, nu te mai vreau, nu mă mai vrei, da? Ok, însă după o perioadă, nu cred că o perioadă foarte îndelungată, nu știu de ce îmi vine să zic 10 zile, de fapt reluați comunicarea și începeți din nou să comunicați. Poate sunt 10 zile de când vedeți acest videoclip, cine știe, da? Nu neapărat că sunt 10 zile de când v-ați despărțit, că poate unii dintre voi încă nici nu sunteți separați și urmează în perioada următoare să vă separați și atunci, da, iarăși urmează cam vreo 10 zile, cred că până să începeți ușor, ușor să reluați legătura, să vorbiți din nou și să vă reluați relația. Pentru că, așa cum am spus, aici, în acest caz, este un caz fericit în care voi doi vă veți împăca și veți duce relația la un alt nivel, cu mai multă stabilitate. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la prima variantă, și voi trece și la varianta cu numărul 2 pentru lumânărica mov. Hai să vedem și pentru voi. Da, deci sentimente sunt. Nu se pune problema pentru cei de la prima variantă. De asta nici n-am mai zis nimic de sentimente. Ideea este că există o relație care se termină frumos. Dacă n-ar fi sentimente, nu s-ar termina atât de frumos această relație. Bun, hai să trecem mai departe. Pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Dragile mele doamne sau domni, văd că sunteți destul de indeciși sau indecise într-o situație. Uite că la rezultat mi-au ieșit două cărți. Bine, le lăsăm așa deoparte. Nu e niciun fel de problemă. Văd că și aici sunt probleme. Bun, dar văd ce predomină aici. În primul rând predomină zodiile de foc, dar și zodiile de apă, rac, scorpion, pești. Dar avem și zodia vărsător, zodie de aer, da? Deci nu se pune problema. Avem și zodia gemeni, balanță, da? Uite că avem și alte zodii. Bun, hai să trecem la ale noastre. Aici, nu știu dacă se spune neapărat că e vorba de domn sau de doamne. Cred că fiecare dintre voi aveți o mică părticică din ceea ce urmează să spun. De ce spun asta? Pentru că vorbim despre o persoană foarte bine intenționată, dar care nu acceptă ca altcineva să profite. Adică vorbim despre o persoană corectă. Aici pot să spun că mai mult cred că voi, cei care vedeți acest videoclip, sunteți în această situație, da? Și e clar că, indiferent că sunteți bărbați sau femei, da? Da? Și e clar că nu acceptați ca cealaltă persoană să mintă, trădeze și așa mai departe, pentru că nu puteți merge voi. Nu sunteți voi acel gen de persoană care să închideți ochii la tot ce spune cealaltă persoană. Pot să spun că aici ați studiat această problemă, v-ați gândit la această problemă destul de serios, iar acum că a venit momentul să puneți în balanță și să vă gândiți dacă merită să mai continuați sau nu merită să mai continuați cu această persoană. În același timp, aici poate fi vorba și despre persoane
care sunt de foarte mult timp singure, dar putem vorbi și despre persoane care sunt văduve. Persoane care poate au rămas văduve de foarte mult timp, acum au întâlnit această persoană, numai că, ce să vezi, și-au dat seama că această persoană încearcă să profite de vulnerabilitatea voastră, încearcă să profite de singurătatea voastră. Iar voi ați sesizat acest lucru și acum v-ați dat seama că trebuie să luați niște măsuri pentru că situația nu mai poate să meargă înainte așa. Aici, printre voi, n-ar fi nimic exclus să fiți inclusiv profesor, profesoară. Ideea este că prin gândirea voastră dați dovadă de o ingeniozitate foarte, foarte bună și decizia pe care o veți lua, indiferent care va fi ea, este una bună, este una benefică pentru voi. Chiar dacă vorbim despre o situație de separare. Pentru că unele dintre voi sau unii dintre voi, da, veți alege o separare. Indiferent cât sunteți de persoane de sensibile și vă pare rău după această persoană, atâta timp cât simțiți că situația nu merge în direcția pe care voi vă doriți, că relația nu merge în direcția pe care voi vă doriți, că nu vă doriți o astfel de persoană lângă voi care să vă mintă în continuare, care să vă trădeze, e clar că trebuie să puneți punctul pe I. Doar că, din punctul meu de vedere, acest punct pe I este doar pentru o perioadă, pentru că voi veți avea nevoie de vindecare, veți avea nevoie de timp de gândire. Nu cred că luați hotărârea definitivă fără să vă gândiți din timp. Probabil că unele dintre voi deja v-ați gândit la ce urmează să faceți, poate că ați și pus pauză cu această persoană sau chiar v-ați despărțit de această persoană, iar acum veți vedea pe rețelele de socializare sau în următoarea perioadă veți observa pe rețelele de socializare că această persoană postează ceva. Această persoană, posibil pentru o parte dintre voi, să aibă ochii verzi, dar nu neapărat. Bun. Pot fi și căprui, bineînțeles, sau albaștri. Dar predomină verdele aici, în această etalare. Și veți vedea cum persoana respectivă vrea să arate că este fericit sau fericită, vrea să arate că are putere suficientă pentru a se vindeca de voi și de relația pe care a avut-o cu voi și așa mai departe. Însă aceste lucruri sunt făcute doar ca să vă ațâțe pe voi. De aici voi trebuie să aveți o stăpânire de sine, să nu puneți mâna pe telefon și să sunați persoana să îi reproșați ceva, pentru că nu este cazul. Lăsați, dacă vrea să arate că e fericit sau fericită, foarte bine, pentru că situația nu este chiar așa și o să vă explic de ce nu este chiar așa. Dar voi, în momentul în care vedeți această postare pe rețelele de socializare, cumva vă împărțiți între două situații. Ce să faceți? Să puneți mâna pe telefon și să sunați persoana să-i spuneți că vreți să vă împăcați sau să mergeți cu hotărârea pe mai departe. E clar că va exista în interiorul vostru un adevărat conflict pe tema asta. Cealaltă persoană poate să spună că odată cu despărțirea de voi are succes, progresează, îi merge foarte bine și așa mai departe. Dar de fapt lucrurile nu sunt chiar așa, ci din contră lucrurile merg în sens invers pentru această persoană. Energia celelalte persoane este o energie care face ca această persoană să fie dispusă să calce peste cadavre doar pentru a-și atinge scopurile. Este o persoană destul de violentă, într-adevăr, este și o persoană intuitivă, dar care nu ține cont de intuițiile pe care le are.
este o persoană destul de axată pe material, pe partea materială și nu întâmplător v-a ales pe voi, pentru că, din câte văd aici, voi sunteți o persoană care aveți parte financiară destul de bună, dar sunteți și o persoană destul de nobilă, o persoană care, de câte ori vedeți pe cineva într-o situație mai grea, într-o situație mai, să zicem așa, mai de sărăcie, ajutați persoana. Iar această persoană exact pe asta mizează. A avut grijă să vă facă să vă îndrăgostiți de el sau de ea pentru a putea ajunge la partea materială din partea voastră. N-ar fi nimic exclus aici dacă această persoană chiar v-a cerut o anumită sumă de bani. Poate nu v-a cerut bani, poate i-ați făcut diverse obiecte cadou, dar obiecte de valoare, cu valoare. Sau poate că dacă ați locuit împreună, această persoană s-a simțit bine și a fost mulțumit, extra mulțumit, faptul că a avut un loc unde să doarmă, curat, parfumat, a avut o mâncărică pe care și-a dorit-o tot timpul, adică l-ați sau ați răsfățat-o într-o oarecare măsură. Și atunci, bineînțeles că i-a convenit. Însă, odată cu despărțirea de voi, e clar că această situație nu mai este la fel. Că până să mai găsească această persoană, o altă persoană care să îl răsfețe, care să îi dea suma de bani necesară, să o cheltuiască așa cum vrea, când vrea, e clar că mai durează, pentru că nu toată lumea este dispusă să îi ofere acestei persoane ceea ce i-ați oferit voi. Și chiar dacă voi aveți probleme sau dificultăți, să le spunem așa, în a vă detașa de persoana respectivă, dacă într-adevăr vă doriți o detașare, chiar dacă ea e mai greoaie, o veți obține. Pentru că persoana are și mai mari dificultăți în a se detașa de voi, exact ce spuneam puțin mai devreme, pentru că nu găsește o altă persoană care să-i ofere ceea ce ați oferit voi. Dar este o persoană destul de ambițioasă care vrea mai mult și să nu vă fie de mirare dacă această persoană o să vă bată la ușă foarte curând. Dacă cumva deja sunteți despărțiți, poate să fie vorba de ore sau chiar de zile din momentul în care vedeți acest videoclip. Această persoană să vină să vă spună: vai, dar știi cât de mult te iubesc, dar știi că eu nu pot să trăiesc fără tine, dar știi că nu știu ce și nu știu cum. Da, într-adevăr, această persoană nu poate trăi fără voi, dar nu din cauză că are sentimente profunde față de voi, ci motivul este partea financiară pe care voi o puteți oferi acestei persoane. Dar asta nu înseamnă că această persoană, cu prima ocazie când poate să vă trădeze din nou sau să devină violent față de voi, nu o va face din nou. Chiar dacă violența e verbală, tot violență se numește, dar dacă se ajunge și la violență fizică, acolo este și mai grav. Deci aici un pic de atenție la această situație și ce vă doriți pe mai departe. Hotărârea întotdeauna este la voi și la ceea ce simțiți voi să faceți, nici de cum la ceea ce spun cărțile de tarot. Da? Deci fiecare își ghidează viața în funcție de cum dorește. Cărțile de tarot vă pot da doar, să spunem, un mic sfat și cam atât. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!